Fraților, bine v-am regăsit la un nou bike vlog. Din nou am zis că postez unul tot de aici unde am fost cu bicicleta. La pod am ajuns. Și haideți să îi dăm drumul spre casă, că mai vreau să mai stau pe aici. Că sunt țigani și nu vreau să mă bat să mă moare. Hai să vedem cum o luăm acum. Sper că se vede bine. Cum se vede cum stă camera. Sper. Parcă am întârmat-o. Ce prostez. Așa. Gata. Uite așa. Uite, am jumulit cablul, nu pot să iau la selfie stick. Că am pus un selfie stick aici. Frații mei, haideți. Îi dăm drumul spre casă. Din camera. Mai bine așa. Sper să se vadă bine. Atâta sper. Să se vadă bine. Wow, ce având ne luăm de aici. Wow. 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 Wow, ce frână. Wow. Băi, fraților. De când îmi doream să fie așa cald frumos afară să filmez. Mamă. Haideți. Să luăm spre casă. Hai. Hai că o luăm noi ușor, așa vedem pe unde o luăm, cum o luăm. Ok. Mașină vine din spate. Ok. Wow, ce gheață aici. Și n-aș vrea să cad. Că zgâriu. Bicicleta zgârii. Wow, frig. Cam friguleț. Vine. Lasă că mă dau într-o parte. Haideți, fraților, să împingem. Haideți. Frig. Nu știi ceva? Sau... Haide, să nu minte număr. Câini. Bă, niște câini. Greu urcă. Hai să iau pe jos. Nu mai pot. Wow! Fraților! De moarte! Filmează bine camera. Haideți! Sus! Hai! Urcă! Haideți! Ușurel! Ia uite-mă! Aici stă un băiat pe care îl cunosc, cred. Da. Haideți! Viteză! Mamă! Sar noroiul! Mamă! Oh!
O viteză! Haide, curbă frumos! Mamă, câini! Care mai... Cine m-a fi pus? Să vin aici. Nu încap pe mine în cur. Mersi, Doamne, că m-ai ținut în viață. Oh. Știu eu un loc pe unde să o iau. Dar lasă-mă. Băi, fraților, în spate, unde am luat-o la curbă acolo. Uite că și-i schimbat. E un cățeluș mic și cred că dacă vine jap, fac din el. Ușor. Ce faci, măi, Titi? Nu mai găsa. Umoară. Mușcă. Aț. Știi că m-ați luat de picior? Aț. Mă trag eu de frână la mea bicicletă. Ia uite-l și pe ăla, pe neul în curte. Ce agresiv sunt ăștia. Mai târziu o să fac eu vlog, da? O să vă arăt cum filmez eu. Și o să luăm pe strada asta. Sau nu eu. Sau nu iau veri. Nu eu. Nu risc. Băi, fraților, uitați ce deal avem de urcat. Stai, mă, nenea, mai ușor. Avem de mieri, băi. Cornel. Probabil, cred că și Uzu o să uite la bike vlog-ul ăsta. Cum am chinuit eu să urc și să mă feresc de câini. Deja am pus în ochi. Am văzut. Cuper telefonul. Fac mușchi la picioare cu asta. Sper nu ingrit. Fraților, eu tac acum, pentru că sunt în zona de țigănie și mi-au bătăi la ăștia. Acum, fără nicio glumă, să iau ăștia de tine aici. Hai să luăm ușor. Haide, a doua. Haideți! Câine! Câine! Uite-mă de aici! Mamă, dar țară noroi, nu glumă, veri! Mă piși în ochii voștri, pișeam și pe voi, că nu vă dați! Ce-i, mă? A patra, na! Frații lor. Ok.
chiosule, ce știi. Hai, fraților, că mai avem puțin până acasă. Dacă mă întrebați să știți că nu stau la oraș, stau la țară. Să uită lumea la mine, zice că sunt handicapat, vorbesc singur. Să miră ăla ce roțeam. Voi vrei, nu ați văzut biciclete, mă? Și că sunt cu motocicleta, ce ești nebun? Voi vrei ce mă... Mă duc e pe creier, bă, n-am văzut biciclete niciodată. Sar noroi. Cam atât a fost cu acest vlog. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!